Tasos. Centrul vechi, zona pietonală, taverne și magazinaș. Iată câteva chestii care se pot găsi ca suvenir. Și cu siguranță veți vedea în continuare și multe altele. Genul de shopping la tărăbuțe. Welcome Tasos. Stendere, tot felul de chestii artizanale, specifice litoralului. N-ar fi mare mirare să găsim și etichetele cu Made in China, dar nu cred că asta e foarte important, cât atmosfera foarte faină pe care o găsim în partea veche a orașului Tasos, zona pietonală. Iuhu! Ta-na-na-na! Pam pam! Hau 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 hau! Ha! Mobre locale. Acum. Suntem în Grecia și mergem pe niște străzi, În ce oraș suntem? în Tasos. În Tasos, am înțeles. Și ce facem în Tasos? Ne plimbăm, dar jumate din glob l-am pierdut. Și ziua aici în Tasos, ce poți să faci? Ce ai făcut tu azi în Tasos? Am luat înghețată, o să vină și Da. niște nori de ploaie. Da. Eu vreau înapoi. Vreau înapoi. Matei vrea înapoi. Noi vrem înainte. Concluzia? Mergem înainte. Ta-na-na-na, pam pam. Ta-na-na-na, pam pam. Înghețata e colorata, proaspătă și bună. Înghețată ne găsiți. Ta-na-na-na, pam pam. Ia să vedem înghețata. Hăți? Ia uite la mine, uite la mine, uite la mine. Zâmbește. Hăți, gata. Hăți. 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 Hei, ia uite-te un pic. Ta-na-na-na, pam pam. Înghețată, înghețată. Cea mai bună înghețată din Tasos. Cea mai bună înghețată din Tasos. Aici o găsiți. Alte chestii mărunțile care se mai găsesc în magazine, care era pietonală. Asta dacă cumva ați uitat să puneți în bagaje chiar tot ce aveți nevoie. Multe suveniruri. Și ca să nu uităm vremurile actuale, găsiți chiar tot ce aveți nevoie. Mirodenii, miere, ulei și cum-coadă.
Are și mirodenii, dulceață, măsline, rahat și alte dulciuri. Pielărie autohtonă. Ia haideți să vedem câți papuși crezi că sunt pe raftul acesta. Imaginea e nemișcată, tocmai ca să puteți număra. Spor. Iată și câteva jucării chinezești pe care, fără doar și poate, le găsim în orice stațiune care se respectă. Tararam, pam, pam. China Rules. Action Sport. Iată și un magazin cu haine sport și pe o serie de firmă. Interesant. Arat biciclete, un atelier și evident mă vedeți și pe mine în vitrină. Cred că în fața noastră în curând vom vedea o mică piațetă, o zonă foarte faină. Cu o mică tavernă. Mică piațetă, mică tavernă și căsuțe cu balcoane specifice zonei. Chiar arată foarte frumos aici. Și vom continua. O să vedeți în curând și vestigii istorice. Pietre antice grecești. Și 100% sunt convins că sunt grecești. Hello. Peste o oră, maxim 2, zona aceasta va fi plină de turiști care ies la cină. Hello? Taverne. Taverne. Și taverne. Suntem iarăși pe alea pietonală centrală. Deja mergem în sens invers. Observăm alte lucruri pe partea cealaltă a rafturilor. Și continuăm plimbarea din orașul vechi în Tasos. Asta dacă cumva ați derulat și nu știați din ce oraș sunt aceste imagini. Tasos. Ia să vedem o pălărie. Hai să vedem și o pălărie. Hai să vedem o pălărie. Ia. Ta-na-na-na. Și ce aș vrea să văd? Pălăria aceasta. Deci mi se pare o pălărie excepțională. Este pălăria lui D'Artagnan. Uite aici. Pălăria lui D'Artagnan. Încearcă pe asta. Cea cu negru, aceea. Aceea. Ia încearcă puțin. Hai să vedem. Ai muschetă? N-ai muschetă. Ia să vedem. Nu contează care e fața. Pune într-o direcție. O, cred că e invers. Ia încearcă și invers. Așa? Nu. Asta îmi place. Dacă vrei să o iei pe asta, ți-aș recomanda-o. Uite asta, ca o ciupercuță. Ciupercuțele nu-mi plac. Hai. Așa e. Unde mergem acum? Unde ne duci? Unde mergem? Unde ne duci? Hai să vedem. Aha. Aici, aici mergem. Hai să vedem. Ce găsim aici? Uite, vezi ea de sus? Doi Pokémon.
Pokémon. Hai să vedem și mingi. Ce mingi găsim aici? Ia uite. Snorkeling, măști, labe de not, Mama, ia vino un pic. Vrei să-ți iei o sandă papuci de aici? plajă, Vrei să-ți iei o sandă de aici, mama? O să mă uit. saltele, chestii de care ai cam avea nevoie la plajă. Pălării! Pălării! Da, bineînțeles, am plecat. Și după cum observați, cam asta se poate vedea și găsi în centru vechi, în Tasos, în zona pietonală. Drumul se termină în faleză și în port, unde puteți servi masa, pentru că sunt câteva taverne interesante. Legat sau Dumnezeu? Legat. La revedere și să ne găsim sănătoși repede, într-o altă vacanță, cel puțin la fel de frumoasă.